Dar poți salta totuși. Конечно, Serios. Stai, Oleag, care e 13, care e 14? Poți să mă uit? Uite. Care e 13, care e 14? Spate eu, nu spun. N-ai spus? Nu, Promiți? promit. Și am la fugă, la fugă. Da. Care e 13, care e 14? Alegi sau care vă place? Care mai tare vă place? Dar tu cum așa să dați seama? Stai, Oleag. Stai, Oleag, dar tu după ce ți-ai dat seama? Explică. Intuiție. Женская intuiție. Mă vedeți? Stai că mă uit. 13, 14. Care? Care? Nu, nu. Este 14, este 13. Invers. Aproape. Și părere aveți de telefoanele astea? Cum credeți? Sunt noi nouțe sau sunt la mâna a doua? Este nou și este la mâna a doua. Ca tare ambele telefoane sunt la mâna a doua. Dar tu nici nu ți-ai dat seama. Este ca tare nu-i nou deloc. Dar ăștia la Brezi au grijă ca să-ți vândă telefonul. Poți să te duci cu a tău mai vechi și o să-ți dai altul nou în trade-in. Sau pur și simplu ce vrei tu. Poți să te duci în nou, poți să te duci în folosit. Poți să găsești accesorii pe Doare capul. Iau informații pe site ceva, pe Instagram. Scrii Brezi pe Instagram și îți găsești mai multe detalii. În orice caz, astea sunt telefoane la mâna a doua. Puteți vă uitați la dânsele, calitate ideală. Știți unde puteți să le găsesc? La Brezi. Oficiul lor se află pe strada Constantin Negruță 5. Vă duceți la dâns și cu telefonul vostru care l-aveți amuia, îl arătați lor și vouă să vină ca cu o idee de astea, ca așa mai interesantă, mai nouă și la prețuri, apropo, de la 20 până la 40% mai puțin decât la orice altcineva. Ce părere aveți? Foarte bine. N-a avut pe telefon și pe o seară bună, băieți. Все, gata. Pe acasă, băieți. Dar poți să-l dau? Hai așa, dacă urmăriți Brezi pe Instagram, poate și vă dau. Ladă, mă urmărești pe mine. Nu, eu nu pot. Dacă aveți să urmăriți pe dâns și poate și aveți, vă dau telefonul. Poate. Vedeți? Все, eu vă mulțumesc mult. Să aveți o seară bună în continuare. Mulțumesc mult.